Bună seara! Bine vă aflăm la Altă Moabeti. Azi o avem oaspite Teano Cardula. Teano samintești crescut tu Macedonia din Nordu, până Skopje, are deține armânească de Crușova, adră studii de graphic design și tora lucrează, este graphic designer, este freelancer și va ne zică mai mult tu emti zânata ei, emti mirachei de lumea armânească și că gine vine Teano. Gineva Fly, bună seara tuturor! Care estou muito se escu parte de esta emisia voastră. Haristo șarțea că vrăși de să luași unul cu mate de chiro ca să avem mai este Moabeti. Să avem nădea ca să vă Moabeti cu hăiri, așa că îți vedem. Mi minduiam, cum adrăm de multe ori, mi minduiam să hurhim de la ții adartini, de la ții lucrezi. Lucrezi ca designer grafic. Ama, te-ați din noi ții nu știm multul gine ți va zică ca fizu să designer grafic. Ții asti, zână, tu dau zboară, ții adartini, ții lucrezi. Bine, este asta nauzănată, cama nauzănată este. Cama tinerie, cama cunoscută, lucrez mine cu ilustrații, posteri și design toate ți le mutrezi pe Facebook, pe Instagram, în afară pe televizie, ideea. Și este un lucru ți caftă multul, să ai creativă cama de lanței. Și cafețul este cam alt. Nu știu țilă să lucrezi, nu știu țilă să dar. Cafeul se caftă altă lucră și învățăm multe nale lucră, că a dar lucră a dar ilustrație lucră pentru nu le știu, temeți, nu le chichisesc o hăt bună și ți înveți cam aștățea. Poate să caftă careva să dar ilustrații ti țisibă, partea de sănătate, partea de artă, ti iți domenii sibă și tin lipsește niheam prota să înveți ți asti cu domeniul ăsta, nu? Asta este... Așa, lipsește să înveți, ți lipsește să dar, lipsește cam bună să chisesc cu lucrurile, să pot să dar vreo ilustrație, vreo poster, vreo logo design, ideea este tot meu lucru. Și așa să înveți cam mult de toate părți, de sănătate, de artă, de tot. Cum adar tini când o apropi un proiect? Hini care va la tini și te zici mea, mini am tadi idee, ajută-mi să dar un logo, ajută-mi să dar un poster, ceva. Dio hurheșță. Lipsește proto multul Givusescu. N-ai lișoră neastă pe internet. Givusescu să aflu țela lanță, e drată tățe. Îți vezi ție bună de la năși. Ți mindescu că lipsește niheam cama să dară, te spot pe meu lucru subac. Ațe. Și n-ai multul să înveță de alanți. De cama mărli, cama trecuți designeri, țela drată, de lucrății sunt bune adrată. Macă și dăței ți cama slabă designul. De-ți multul să învețe că și ți nu lipsește să dar. Yeah. Care vă zic că tine lucrezi ca fiduși când ești pe Instagram și mutrești niheam cum este. Este e ghinea drata, lantă nu e ghinea drată. Tută ziua, când nu-mi primnu, când tu ești ceva, mutresc cu acele lucruri, eu ți dau mutrești. Mutrești în cale, mutrești în păzare, eu ți dau. Cum adar când tini adar una pripunari, ziceam de logo, ediții sibă, și omul zice că nu este cumva, amațiva el nu este mult umșat, mult estetic. Poți să-i ziți, nu-i ziți, cum adari? Asta e vărnoră mult greu, cu oameni să chichisești, că nu-și vor țiva, amație poate nu e cât bunătăți vor. Că nu putem să băgăm, zicem, un mer, ama să drăm țiva de sănătate. Ili, și ți vărnă lucră, ți nu sunt cum lipsește și le spunem, acela de nostru lucru. E disi-lă să nirească și disi-lă să zăca bună, ți-ai bună zăț, putem să o lăxim așiță, ațe nu să știe, și să-ți e cam greu că să lucreze cu oameni. Și ațe știe vărnoră să bă, așiță, greu lucru, că nu poți să chisești totul. Așa este. Tine când ziceai că te primi, mutrești să... Cum știi când una ilustrație este bună și cum știi când nu este bună? Când pot multul lișoră să chichisesc cu tiții astea. Mas giusesc o odmăție astea, să chichisesc cu
tu iди u momentu ti цията це буна илустрација. Ето, врнора потоа numeri seska си бун дизајн. А потоа numeri seska стил естетика си оре а це илустрација. А кando nu e bun, când nu poți să chixești. Nu știi de eu să acasă, nu știi de eu că ai țilu protas de usești, țilu lucru protas veți. Așa ți nu e bun design. Care va zic că ilustrația lipsește sibă ca una priduțari, să da cam alișor mesajul. Și manul de alișor nu adară ți fații să adară. Așa nu are bitisită lucru, nu e bună. Nu e bun designul, nu pot să chichisesc un om, nu e lișor, te chichisire. Nu faptă bun lucru. Cum învățați tenii să-i disești, nu știu, buieili? Lo aveai, este ceva ca una doară a ta, să ai ochiul bun și zici buiaua asta cu buiaua asta, nu para, i zicem nuanță de buiau, de a fura unică. Zici, asta e mai bună, asta e mai bună, i este ceva ți înveți. Da, ole. Lipsește să ai ochiul, mas nu poți să înveți să-ți ochiul ți smutrescă, ceva nu poți. Cam mai cu lucru să înveți. Atunci când înveți mine lucrățile mă drată în ținții ani, nu merisescu. Că am învățat cam, am trecută, cam experiența asta cam altă. Și ți poate ție cam bună, ți nu e. Am lipsește să ai și ochiul, așa să zicem, din nic soiațe. Că mine crescută cu artă, cu ilustrații, avându-mi ideea. Și cunosc mă învățai. Mi-am cam alișor să știu ție bună, ți nu e, cum nu fac alatus, tu lucru. Fendea tău ți turli de lucru creativ, dar tu ilustrații ca tine e altă turli. Ideš, ne stărtuiaște și ilustrații ca mine lucrează. Singur s-are învățat, mine trecut cu lietățe, nu este singur am învățat tățea zanată. Și cam cunosc crescui, mă învățai și din nas multă lucrății, cum se lucrează, cum se fac și ninga o întreb. Când nu știu că multă lucră ninga nu le știu cu tinere, cunosc protamevdu, dar po lucrez. Când erai mică, Pistipsescu, că tot nu erai învârligată de partea asta creativă, nu? Ți-a arătat și fendea tău, ți lucrează? Ți zicea, mea, este un lucru la dartora, mutrea cum iasti. Totăna, și multul sărtoiam, că nică nu sărtoiesc cu mine bună, să cu graphic designer pe computer, cam altă. Totăna vrem artă, vrem zi usești cu de artă, să înveți multă lucră, să înveți istorie de artă, de toată dunia și de la noi, și așa să crescui. Când tu pistipsești că îți ducheaști stilul mult personal la un artist, yini di prota, yini cam da poaia. Prota niheam a dar lucrurile cum vezi la alții și țari hari și de apoi ți afli boața ta și este mai ușor de prota să știi cum este stilul tău care imagini. Gândesc că da poți să înveți stilul tău ți poți ține să dar ca personal, sigur. Că prota înveți să trece ți facă lanței bună și tine înveți să-ți lucru scuvați. Și așa cum trece chiro, cam abați a ta boțe ubați tu design și tu ilustrație decât manintaș, ninga mă înveți, mine ninga nu am vărnu stilul, am lipsește ninga strecă chiro, ti să știu că ea este me. Zori să alegi un artist, ama care este, să zicem, un ietă tu artă, eu îți afli multă fotisi, multă inspirație. Eu zic, acolo are multă mușuteață și ne-are Haris Smutrescu că mi-ajută, știți ea, dar ti chirolo este nostru. Are așa ceva? Are multă, și pe Instagram, n-ai cam are tineri și de toată dunia, bine voi și mult Smutrescu și clasica artă ca Salvador Dali, ca Frida Kahlo, aței ni sunt Mondrian, așa aței ni sunt aței ți pot să aflu în inspirație, ți care sunt cam altă arte decât grafică. Și tu nu să află multă bună lucră, putem și noi să dăm tu lucru de cafezuă. Pistipsescu, prota oară când zicem, te duci la un muzeu și vezi, nu știu, vezi Frida Kahlo, îi vezi pe internet. Poate vai prota oară ți este zori să chicăsești, îi zduchești, ți vrea să spună. Cum lipsește smutrim?
la arta si zicem, kama modern, ci nu jasti multu limpida, ci nu jasti multu li shorta ki kësari. Cum mu trești? Ti arta modernă tu că mine pot să darate. Nu pot să darate, ma să șai să darate, o să drai. Tu și să gândesc că este multul lucrurile ți sunt hăte lișora drate, ți gândești că sunt lișora drate, să n-ai grele te țire. Tot în are ți fac multul cama de zjuvusești, ti ții astea, ți să chichisești, samo cu zjuvusire asta. De prota are una parte ți vrei să spună a ți-o țărtui artistul, a la altă parte ți noi mutrim. Și nu putem să avem doar una spunere ti caduri asta este ilustrație, tot în este cam lucră, ca fi un ochiu, cam altă mutrești. Di zestini, îmi pare că este ca un joc, anamisa di acel ți adră lucrul creativ și anamisa și de acel ți mutrești. Acel ți adră lucrul creativ aduți-ți-va și acel ți mutrești yini cu mutrita lui. Și doi de adun, pentru Sony iasi-ți-va, nu iasi, una legătură. Și că una carte când o diusești că tineri și când o diusești că cam a trecut, este cam altă chisire. De prota oră și de după. Di tutti, de primnarle tali, fu văr muzeu i văr câsăbă. Eu duchiș, e multă mușutața oaș, poți să afli idei, poți să afli fotisi. Gândesc că Paris artistă lucră Paris și gândesc că pentru că am văzut că Paris este numărul una să știe tățea, țigără. Zic multul că e cunoscut tățele lucruri de lihe asta, că de tu te poți afli și are o inspirație de și cam vechi artiști de năni. Și pot zic, da, că Paris este, zic că tu artisti este n-ai bun loc. Și slovedă și mutrească și să înveță de tot. Tini învățași tu Gărție, nu învățași tu Macedonia din Nordul, așa că fu ca o aventură, ca o experiență. Facultatea ta că și Alexiș nici am că să bălu, iubânai, învățași să rună. Cum fu acolo? În surână noi n-asta cam cunoscut, zic că multe ori ne ducem că propria n-asta. Altă când ubăneți acolo, pot zic că este o experiență n-ai bună ți-o tubară. Acá tu mușat în surână, că are de tută ți zveți. Și era cam altă, că eram tu Gărție, tora limba mult, nu cheamă și am grățească și nimeni, nu cheamă și nu zburăsc mult bine. Învățam pe engliceaște, cum să înveți, cum să afli soț, să afli una suțată să față coță și ața era nici am cam greu. Luguria ți noi him din Macedonia din Nord, este ideea cam greu, luguria tu Gărție, era pe Chirolul. Și atunci tută tini rom este greu lucru, bună tricui, mult scuhărioasă că învățam să rună și iară mă duc să rună spot stornul Chirolul, se în sărună asta. Că tu Macedonia nu aveam noi actare facultate pântora, gândesc că tora are ceva, nu avem domnul Chiroș, lipsesc necă în sărună și tricui mult ghine, pot zic și un de cam vruții profesor armânir. Și chiar și armânește zburăi cu Gărție. Zburăi și armânești, cum era numai? Dimitri Bezioglis. Niheam și multul, niheam și armânește, zase maia mea armână și niheam vărnu zbor și ceama și ținira chefes vet a mei omi făcloțe. Și trecui multul ghine. Cum este săruna? Cum este că să bălu? Ai vreo caduri tu minte când te mindești la săruna? Multul tinerețe are în săruna, ți-ai mușat. Multul tinerețe, multul tineri oameni. Tot Chirolul n-ar să înșiți, că fineori, să sprimnă. Amare ți da una altă, Scopie noi nu avem, Macedonia nu avem amare. Când veniți pe mare, pe apă, este cam altă. Bană-ți este cam altă, cam lișorță asta. Nești cu tutățileu, și tu Vasilie, și tu în altă, și tot în sănășiță cărioși, tot în căpine, tot în arăș, și una bună suțată să dară în sărună și cu greții de lihea multă bună tricui și ațenia este protucadul, tinereță și ațenia înșare și ațenia primnare.
Mult umșat. Cum fu facultatea ti ajută, ti tora, ti zânata de alihia, ti lucrurile de alihia, sui disi ți învița și tu facultate cu ția dra și cu ția dar tora, i nu fu ahât util, ahât sufidesește ahât multul. Multul gine trecui pot zic, că noi nu învățam de cărți, noi învățam de proiect. Eram, era tot rolul lucram vrne lucrăți sunt te liceți, ștora le fac ideile lucrăți, le făceam la facultate. Și era multul cam lișor să ne învățăm noi să lucrăm, și putem să învățăm cam. Că seamă cu lucru să înveți. Este tare zănate, nu putem tot răziu sim cărță și așa să învățăm și pitesc plus mi duc. Nu e tare, deci așa să lucrezi. Și cu lucrul să înveță și atât țin idee de mine, ce facultate trecui multul ghine și multul cam lișoră. Pot zic că multul cam lișoră de ței să-mi ia ideea că mine ți-au bitisită. Cam lișoră ni sunt vrne lucră, cam le chichisescu de lanță, că vizui în altă parte acolo. Cu lucru, cam să înveță. Și cu multul eft hăristisită, ți mi duși, ți învețai și de lihia tu ți era mult bună, ți programa era mult bună. Adrată-te noi și, ca fi zuă, că ți lucreți și hăt lișoră tricui știu lucru, cam lișoră pot să aflu de lihia și cu facultate, mult bună. Pri țică să bați mai bănași. Pistepsescu că tora băneți Scopia? Așa este? Ora cu Scopia, așiți. Și ninti mai erai și tu alță că să bați țavurăhare? Eram în sărună bănam și tot îmi duc mine Crușova este frot. N-am bănată pute, ca fi vera next, ca fi iarnă. Acolo la mai mi duc, n-ai bună este Crușova. Crușova, legătura este tața că oai mai ta acolo, este o legătură de suflet, de tem? Așiți din mică acolo să-și daule, mai urni sunt de Crușova. Toată familia este de acolo. Și așa să-mi învițai Crușova să voi, n-ai multul voi de toți Crușova, de toată familia mea, mine n-ai multul voi. Vidzui un cadru cu tine, îmi pare, pe Facebook, erai la un proiect, ghi ți vai zburai la microfon și era Crușova, bana culturală de Crușova. Cum pestipsește că pot oamenii să mină niheam tu bana culturală a unui căsăbă? Cum ved că vruștini să dar cu Crușova? Crușova niheam mult greu, este mult mic căsăbă, economia nu e atât bună, protă lipsește economia, te oamenii vor cultură să îmbutrească. Când oamenii, când sunt cam orfani, când nu au hăsprați, hai va cu cultură să îmbutrească, nu este ceva primară. Și pistepsescu că Crușova poate multul să dar. Multă lucră, multă de cultură, multă de turism, au multul ce să înveți. Crușova nu e ca lanță că să va în Macedonia, noi avem o altă istorie, una mare istorie. Și Coțep Indescu putem multul spațiu în mani să ducă că să bău. Și economie și bana cultură. Greu este, nu are mulți oameni, mulți tineri sunt fugați. Gândesc că pot, care ningă putem, cu niheam lucru, putem niheam să-i dusim Crușova. Cât atât. Crușova, sigura că este un căsăbă mult au avzit tu, toți armânii, toți au avzit măcar un oară de Crușova, de cântiți, de primifi, de la țica maușii. Crușova, pestipsesc de tine că fuși legătura cu lumea armânească, mai înțeles că acolo ai soi vrută, maili, dauli. Și Cum o tu ducești sunt de Crușova? Yeah? Tu sunt de Crușova și de partea dadămei, măsa dadămei de Crușova. Un pap nu este armân, alanții sunt să rămâni. Și alanții sunt de Crușova, de partea aia fiind de tu sunt de Crușova. Și acolo și crescui cu maia mea, cu papula meu. Noi toți zburăm acasă Crușova, niheam himți zburăm. Tot mă hălăni să armâni, cu părinții a soția mei zburăsc cu armânești și cu soția mei nu zburăsc cu armânești, că nu sunt învățare. Ața e una... Nu pot să chisesc cu ața eu nu știu armânește, pentru că acasă tu zburăsc cu armânește. Și nu e învățare, ața nu pot să chisesc. Noi niheam de mea familie, pot zic că toți cu mei și armânește. Și cu cusurinia mei fac mă bete pe armânește. Și noi chimia ței niheam armași. Tu că să băuți, zic bună zburăscu. Chefenia asta Crușova ți să înveți armânește și fosculie. Eu și fosculie, că tahăt ți va să înveță. Nimte nove ațe.
și ne ducem uma sculie, Vera avea una sculie termanește de domnul Afrodita Toțili. Să ne era de scală și să învățai să scriu permanește. Nu știu minte, cam altă este când îți zburăși și când îți scrii. Așa să-și mă învățai să scriu permanește, că nu știu atât. Și pot zic că scene ni chiamar mă nu cât lipsește. Știu tot că e idee. Ама ти крушува, кама ми дореце, nu scena armaname că a nostru că să băresc. Yeah. Ai vreo idee, știi, ți poate să atragă duneaua câtă partea asta de zburare permânește? Samo de casă este. Sade de casă mas izburască altă noră. De o sculie nu poți să înveți limba, ți-e mult greu o sculie să înveți în altă limbă. Și limba ți nu se zburace ca fedzua, nu poți să înveți. Eu să 80, eu să 10 și mine mi-e câte ori agreșesc cu vân zbor și li țin minte cele să ți le zburăsc cu ca fedzua. Că nu zburăm samo ca să zburăm armănește, polanței nu zburăsc și vânor nu ne tihnesc cu lucruri și li mesti cu limbele. Și sada de casă mă să zburască ca altă nor. Atiții nu zburăsc cu nu știu că să-și vă dau limbe de când îți fac din niț, este și mult mai bună și sănătate, cu mine și zburare, și logică și aceia sunt femei bilingval, sunt mult cam sănătoși și o sculie de lanț. De licha mine este mult cam aleșoară și am lițai cam limbe și ce. Corpănește și ne lișură mult tu bani. Câte limbi zburăști? Câte limbi zburăsc cu dezvectora 400 eu sigur. Armânește, asta clar. Armânește, macedoniceaște, bine, sărbește. Și noi toți angliceaște, șpanski, nu știu cum zicem permanește, de Spanie. Spaniolă? Pistipsescu, nu știu, deși este zborul bun. Nu știu permanește cum este zborul, așa. Nu să le zburăsc cu mult bună și câte ne-am grățește, nu mult. Am șat că sunt limbi de taifi lingvistici, ți nu și aduc atât mult un calantul. Și asta e mult îmi șat să poți să zburăști pe partea romanică, pe partea slavă, pe partea gărzească. Sunt multi că ți disclid multi căi. Așa, da, liheasteți. Tine a avut și un proiect pe rețelele sociale când a curhi pandemia, tu marțu, înțelești tu marțu da unii hingiți, cu ți ne urnipsea chivernisa să drăm, ta să ne aferim de coronavirus și tine a dat și ilustrații, mult tem limpede, ca să că simt tuți care este mesajul și l-a dat și pe mai multe limbi. Cum fu proiectul ăsta? L-a dat și permânești. Și permânește o draia și se prota închisi când o vizuiți față, că mine ne fudzem de tu gărție, deci mă dun acasă, se scuma bună, se cu Scopia, decât închisă coță fără vărnu în sărună, și trapșu de Macedonia și îți zuă și o draia, când nu și că o închidă, că o să acasă carantin, că o să aibă cam altă bană COVID. Și navighem toți. Și mult bună tricul la oameni, că nu aveți actare faptul la noi, în Macedonia zbură scutura, nu aveți fapt actare, pântora, mine eram protați vechi și mulți de pe alți designeri, dacă țară și nu să dară, de cam alișoră, să spunem la oamenii să învețe, ți lipsește toră, cum lipsește zbănăm vărnu chiro, să învățăm ție istă, cum la sibă, și mulți oameni ne căftară sibă și pe lante limbe, le drai pe toate limbele sunt în Macedonie, ațele sunt 7-8 limbe, și ne căftară ne scriară și de tu Sărbie, și de Bosnă, de Hrvatska, de tu Grție, de multă cam limbe să drară și oamenii eu ți dos duțea, ningă o ved pe tu ducheni, o băgată pe ușă, și ningă o mutrescu câte iuva, și deci mult bună trecu, și era cât oamenii să înveță cum zbănăm tora, cât putem să navighem cama de COVID. Și de lichea fețe una cam altă și ministrul țirat de sănătate căftă și alții să facă ca istă ți-l feci mine, deci putem cam aleșoră cu toți oamenii să chichisim, să navighem. Și a trecut 2 ani lângă, torațele lucre cam nu e idee că ți le drai.
zic că la sibă mai bună. Vai Salek sireni jam știm, nu știm, știam atunci. Ama asta nu fu un proiect maș pe rețelele sociale, găsești că videai afișul tău băgat și tu duchiani, tu bana reală, nu maș pe Facebook, Instagram. Și o oră cadrul de Instagram, de Facebook și băgară la duchene, cum se intră oamenii, se bagă mască, se bagă să veghe și vizui că eu ți două ore, tu că chiar de e trecură cadru, că delicia slărzi mult, nu mi dăm că mă slărzesc. Cum este să vezi lucrarea ta, ideea ta, ți uminduiști să vezi, eu ți dau tu că se bălu, nu, tu văsălia, iubăneț. Cum este? Mine ninka vețama cel kiro, și era multu, și tu čudije me flajtora, ți sfaca ti cijehët, omeni je risiti, ți ubagă și ai chisi că e multu bună și multu cam aleșoră, putem să spunem lucrurile când nu avem ceva ilustrație vărnă, că multu cam aleșoră și pe Instagram și pe Facebook cam aleșoră slărzești ceea ce lipsește să și mesaj. Cum vezi tine rețelele sociale ti zănata ta? Pistipsescu că angreacă multu. Cum le ufilisești? Și ce este tora multu e cam aleșor să lucrăm pe sociale, samo pe ce mine cam lucrăm de când are Instagram, Facebook, mine am lucru și este mă înveți nora lucrurile, dar sibă ti Facebook samo și Instagram, nu hiba te lucre și să mindoescu cum o sibă pe Instagram, nu cum o sibă pe altă loc. Și mine multu ni lișură lucrurile pe Instagram, că oamenii pot să vedă de tută veselie, de tută dunia pot să vedă. Și mine este multu cam lișură tora cu Instagram-ul. Și este chefă ți pot lucrezi tățea. Acele lucruri ni se n-ai cam chefă să le dar. Când tu zici că te minduiești cum să dar să disească cu Instagram, ți lipsește să ai tu minte când vrei să iasă gine cadrul să aibă succes pe Instagram? Lipsește sibă snoibă țiva multunică scriatură, sibă cam largă, cam divusescă, mai faibă țiva în textul te divusire. Și lipsește sibă bună mine tot na o bag cadrul pe telefon, îți ved cum mă suntească pe telefon și după o bag pe Instagram, te vede si e bună idusită, că poate să-mi fapt alatus, poate țiva ți mutrești cu mine pe laptop, nu smutrește ghine pe Instagram. Și le idusesc cu le-am învățat tora cum să le dusesc și este cam mălișor, că multul cam cu Instagram lucrez și cam mălișor în asta să le dusesc de prota. Este Zori când lucrezi, cum lucrezi tine freelancer care va zică că nu ai maș un loc de care lucrezi, nu ai maș un om de care lucrezi, ca fizu să pripuni un om să lucrezi el, alte ziua altul, nu are atât multă, să zicem, stabilitate. Are mai multul, lipsește de la una ziua la altă, îți vezi, ți ai de lucru, ți nu ai de lucru. Este Zori să nu ți chiar mutea, andar nu ai de lucru, să nu zici, ți sfații. Zora asta ea, vărnămeș am multul lucru, vărnămeș că istu că e narlu, nu-am țiva. Nu-am istă zăl, nu-am ti lucru țiva, că oamenii nu îi lipsesc cu tora, tot îi lipsesc cu ninte cărciun, ninte anul nou. Yeah. Și vărne, nu are stabilitate, vărnămeș ai multul lucru, ațe este și cam aprat, vărnămeș nu țiva. Și lipsește să te înveți tora cum să băneți, cum să-i dusești, să ai, știi când nu să ai lucru, știi când nu să nu ai lucru. Și cum să nu chiar ideea creativă, ce e importantă, să nu chiar creativă idee și lipsește singur să dar vărnă lucru, ea vărnă ora mine, dar vărnă poster de film, vărnă ora de vărnă muzică, ți-o ni tihnească și ți nu chiar ațea. I samune sibă ca îți vezi pot sau să fac să nu chiar ideea. Și când ai multul de lucru, cum să le aredupsești tu te? Tu te lipsesc quadrare, tu te sunt odate. Nu dorm. Ațe lucruri, are lucruri, că vor nora 2-3 ani și 2-3 oameni vor ti vieți usi pe aici. Și să spun, tot să spun, diază timane. Și tu scazi tu timane si băieți, mă?
Și așa se vărnă nu doar. Asta e o bucurie. Și asta e greu. Așa când noi ce legat, zicem că te de toptule pentru paturile, de tunaule pentru țințile lucret. Când nu e ce legat cu lucru, și cu loc, poate să fie mult greu. Așa este. Am lipsa știi să înveți. Pistipsescu că după în 2 ani ahurhești să înveți niheam cu turlia asta de lucru că așa este și vai nu va să alexească ca nu ară. Cum se știe, tu hinar nu parari Noi, lucru. noi mă învățăm, am oameni din oră să înveță. Asta e bucurie. Si putem nu mândesc, putem tot în designul este n-ai în codă și asta e bucuria. Și noi mă învățăm, mă năși în oră să înveță și ideea nu se cață tot aici. Ducem ea o sibă mamână, o să cazi din mahonia, o să lăxească ceva, o să siguască, doar o să lăxească și tută de cuznău lipsește. Ți urnechi ai tu zânata ta. Ai în 2 oameni ți mult ti ajutare să afli calea tu zânati și nu ți lipsești și urnechi, modele, role models. Afindu-ne, asta înseamnă. Noi e mult să da, stilurile nu sunt mult cam alte. Nu lucrez altul, lucrăm mine cu altul ochiu, nu se lucrez și mine cu altul ochiu și cam alte nu sunt. Ne ajută să înveți cum să lucrezi. Asta e bună, cum să zburăți cu oamenii, cu clienții, cum să zburăți cum să le dar lucrurile. Asta este mare ajutor. Și de facultate de licee multă ambiție, pot zic că ți n-ai cam Tatăți și divărne cât ți sunt cât mine, tine român potesc cu niheam, maninte tot parte că învățai cum să lucrezi. Mulți tora să înveță să lucreze, noi lipsea să așa nu era facultate, lipsea să lucrăm. Și așa să ne învățăm multul cam și mă că așa ne lișură de liceu și n-ai cam multul cu fedă în ștor, nu știu, mănăs. Care este mai bună urnimii ți-ți dea de afenda tău? Zdormu. Dali, snumi cu trembur, ti omeniți o că deși nu ore să risesc, mas nu risesc, nu ore să lucrezi, nu și că este tot ore, și nu știi strict te talugurie, te tine cum le dar lucrurile. Mas nu este gine, ne că ducă la altul. Dali, este cu discormată, să nu să cu trembur de lucru și tot să dar pregal. Tot o să care, mas vor nu ni față gine, si zic, nu poți lucrezi. Bine și așa, uite Urnimii mult buni. Lipsește tu să limbiță mai stia și să la drum, cum zice. greu e să, lișoară e să zici mult greu să înveți și să dar. Asta fu urnechea tu zânati. Ama tu bana ta. Tu bana ta zidem personal, privat. Ai vără model, vără urnechi? Tu familia mea, pot să ca și tu sunt tu alte lucrezi, mult alți oameni sunt nu e idee. Și de licea din năși n-ai cam să înveți. De oameni ți mu treci ca fițulă, de soții, de familie, din năși să înveți. Așa să nu pot vărnu altul ce nu mu treci, să ne hibă un carou model, nu poate. Vărnu ți mu treci, și tu ți față și mă înveță pe lucruri, gândesc că ți familia mea și pot zic măiurile n-ai cam adaule. De la ele ți învițași. Ți se pare că știu ele să dară mult ghini. De nu se daule sunt multă ca albă și laie, daule sunt așa multă contrastare. Una cama isică, lantă cama așiță. Cama Energică. energică așiță. Și de una mă învățai să spun că am cama isică și când unicam cu pregale să dar lucrurile, de lantă mai pot zic multul termaname învățai, să mă învățat istoria armănescă, mi duceai tot în pe adunăturile tarmânii, adăugă cam învățai vărne lucruri de bar, așiță. Dai fata ți știi, de tot na Crușova era cât largul poți să duci tu, zicem tu, pomul genealogic, tot de Crușova era toți? Când nu vine Crușova, ți știu sunt de la Cardulani, sunt de Gramos, de tu Grăție, de la Gerani, Gero,
familia de partea mea, noi sunt de Nicolița. Tora Nicolița, nu știu de ce este Tolbănie, Lituție, nu sunt sigură. Și am una parte ce sunt ideea de Tolbănie, tora de sigură de la Corcea, de ce parte. Ați știm și noi tu sunt veniți Crușova, când o să dră Crușova, nu știu ca ea de îndrept tora, nu ți-n minte, toți Crușova. Și una parte am de Bitule, mă gărșesc, da, nu știu gărșit. Tora, de Crușova, mai vreo proiectul i civati bana că se bălui la ți timiduieșță, i tian lu țihini? Toate lucrățile dar de sunt de Crușova, de facultate, toate lucrății putem să dar mine le drai de Crușova. Și am un proiectul țitirat de master, ațel voi să o dar Crușova, ațel de cama de turism, de Crușova ca căsăbă, cum să aibă cama bună promoție, tu Vasilie. Și multe lucruri ți-am adrat, tot sunt de Crușova, și nu sunt legate cu mezonate. Totdeauna când îmi duc, ved cu oamenii ce sunt acolo să fac măbetă, ți putem să facem de căsăbălu, să facem bună lucră, de cultură și de bană. Și mult din este chef. Totdeauna și zburăscu și scriu de Crușova și ți poate cam pe bună să dară și scriu toți, ți poate să lăxesc ceva de politică. Și noi veți să-i spun totdeauna de Crușova, hai să drăm ceva de Crușova, de căsăbălu, să hibă mai bun. Îmi pare că veți da și un cadru era Pistipsescu un turlei de afiș Pistipsescu că era de Crușova, era verdi și îți vedea ca un adărăminto și stilizat niheam, am vechiul am șat. Pistipsescu că era de Crușova, m-a la flutura Vasmutrescu și Neavuhari că, da, te vila Crușevo in. Și în Neavuhari buiaua, că era părea multul F cu la adrat, am multul limpid adrat. Ațel si proiectul fu? Ațel este un logo de un ca Nicutel este, ca vilă. Și una soța mea năsă țănă și mi căftă să-i dar un logo. Și multul butenși, multul eram curioasă cu mine și multul bună o prochiară oamenii. Și ațeiții sunt de amezonate, zăsiră de lihe că multul bun lucru gătisi. Este delicia mult umșat. De toate proiectele ți le adrași, este ți-a vunai mai mult hari? Știu că ai poate să bag de este una afișă ca poster de The Queen's Gambit. Asta e una serie pe Netflix se duță și acel poster descriară Netflix că vor să ia să bagă tu în așa uvărnă ca femirida ți-o scot, un oră tu 3 meși. Și descriară și petrec să bagă cloțe ca ea de mutritorii țedrar. O, țimșat! Este mare lucru. Netflix mare este un nume mare. Ți-a avut hari seria și ti minduiești ni să dari poster? Așa fu? Mă zice, u vizui seria tu nu dau zile și de lihe mi doam că pot să dar ceva. Și mult bună după vârnul mesli scriară că bună o chiar și noi atât ți-mi mutrescu pe Instagram. Și ni scriară că multul ierisești, de si poate să petrec sub bagă tu femerii de auși. Cât ți-a avut hari seria? Te întreb că știu uniheam că ai și simferti ti partea socială, în drepturile amierilor și pistipsesc cumva ți-a avut hari personajul naima Așifu? Așifu că e una tineră, una mică fetă, pe nu ajuns. Și poate să facă să cu minte. Toată cu minte și o feță singură și cum pe nu poate să ajungă. Când o lași si bă lefter tu poate si ducă mai minte, ea pe nu poate să ajungă tinerii. Și tinerii, nu s-au făcut iară ca tineri om. Cum vezi tine partea asta socială și cum vezi tine rolul tău de partea socială? Ți vrei să dar tu anii ți pe partea asta? Are multe lucruri ți lipsește să Lăxescu. De tinerii mai mult și de lucrurile și de muierla. Noi pe Balcanul, ninga him înapoi, acesta știe.
Și încă avem multuți să lăxim. Și zic că o să ajung până vârnu chiroc, nu rețe cam să ne chibă tumbinte și că o să bitizim cu cel lucru, că lucrurile o să lăxesc. Și nu cam să le mânduim, o să facem bete de alte lucruri cam bune, de artă, de cultură, de situație cam alișoră. Pristipsescu că tot mine veți să zburăsc cu ilustrații, cu creativă, cu afișe, să zburăsc cu lucrurile ce nu fac o noastră suțată. Și pristipsescu că vărne lucruri s-au lăxită. Am lăxită lucruri, de lice oamenii mi divusescu și ne dam în minte de ia spacțiva. Tuți mi doar că mine o sintrută politicie când eram manică. Nu foșiță, nu ne state cu minte. Nu țari Hari? Istănea să cam un. Nu, cred că nu toți partul lucrează. Ai cu lucră, cu artă, cu lucru creativ, este cam alișor și cam alte să zburăși ce tăhtă lucruri. Zicești că niham să aleksiră lucrurile. Ti mindoști la ceva concret? Știi că să aleksi niham și că este imagini? Nu, niham să nalăxite, tora, niham maninte și noi intrăm, zicem, de tu Balcanul, ne dusim niham maninte și nu să nu tu Macedonia, vezi tută, rege este ideea. Că vărne lucră, iată, îndrept, să cu mei, ora, ierle, tere lucră, ningă him cam anapoi. Niham pristupsescu că putem să ne zim maninte, tută dunia să lăxește și noi lipsește să lăxim. Niham să-mi lucrurile dusă maninte, are multul ți spitisesc. Are multul ningă tedrare, știi lucrare, și ne zic că vârnoară lăsivă bună. Așa este. Este un om mai mult optimist decât e Avdo? Tot în aveți optimistă, cam alișoară, și optimistă. Iuba, tu minte nișade că nu ore să lucrezi, și iubăneți, și cum să nu, că la mai ani zic că ea pot. Ți știm tot în are una, ți pot, sigur. Tot n-are o mutea și. Vreau să te întreb, știi, zicem una reacție ți-a dragi tini când tot pe rețelele sociale vizui că avu un alatusi tu un carte oficială de la Crat era un alatusi în pare și cu numata, ama era un alatusi și tu ți mutrești limba românească, zână tini mai multi țifu și ți-a dragi. Ne lipse mine aceea actă ti zved cum este numă scriată, ne avea altusită iuba. Tu vărna carte zine giunse, era altusită, zved eu alatus cu faptul. Și ne zăsiră să ved aceea actul. Și ved că noi, tu Macedonia, avem dreptul document oficială, ca pașaportă, să fie permanește. Putem să fie și permanește. Și mine ni sunt faptă tută și permanește. Și la limba eu scrie, cum este scriată tu pașaportă numă par numă, scrie românicește, nu scrie armănește. Și mine urmă, ție lucruri este putem am văzută că tot în singur scriem și scrie armănește, nu avem pătora care latus. Și scriai mine, deci n-ai lișoară la noi lucrurile să lăsesc pe Facebook. Și tare, stat, să lăsesc lucrurile pe Facebook. Scriai că mulți oameni mi divusescu, puteți vedea că deci cam aici și o vedea. Scriai una ca reacție, te ții că lipsește să înveță că mulți oameni mă întreabă de si him rumuni, ți nu știu ți de eu him, cum him, ți him, și mulți nu știu termanii ahătă lucră și este unul la ți nu lipsește oficial actul, documentul soită. Atunci nu lipsește sivă și este și un problem față de politicie, că este altul lucru. Și mine îi scria una carte la celție ministerul, nu turnă, ceva nu turnară. Îi scria și altă reacții, îi scria și mai soț că îi scrie pe mail oficial este, că și nu și scriară ca reacție, nu avem o pandă să deput, ceva nu spusiră. Vine că ftai să nu scaftă una iertare de rămâni țibaneze, că poate să irati vârnul altul, cam mare la sira lucruria, dar noi termânii tot în himna în codă, toate lucruri. Știu că him liheava, mă și ți-a tot în și ți-a îmi trebuie să ai și o strecă, vădnăși. Și să mă
Și vărno nu vrea să spună ceva, nu e pe televizie, nu ceva, nu spuseră. Aia asta mare ugurie. Se dati vărno altă parte și cam o să zburăm. PTC o lăxiră, mine scria și tu partia armânilor una ți asta pe Macedonia, ne scriare idee oficială pe ministerul, că ftara să zburască, să vedă ție ugurie. Zăsiră că o să o lăxească. Само ălnă și spusiră că asta lăxită și vedem că nove țiva oficială, că una iertare scaftă, că ea feții malatus, nu știu, că este ugurie, ți nu e șacai, nu e licioară ugurie, nu e faptul latus armâni cu, nu știu, cu vârnu altă, armâni cu români sunt misticat și alții asta cam alt. Pe tine, tu actul tine erai trecută ca român, ama tine ești armână și până tu Sony putuși să o alexești, tațea că a îngrăpsiși em pe Facebook, em la partia armânească, em la toți țiputuri. Cam pe Facebook de lihe, da, de lihe cam pe Facebook și asta era latus plătuți era fapt armâni, nu erau samo bine. Erau la toți fapți și la toți la toți armânii, toți armânii de tu că se băla tău? De Macedonie. Nu, de Macedonie, de tot stat. La toți era lutusită că vezi și la femeni, și la dadane, și la cusurini, și urmă și era ideea. Scria. Aqui că si. Și de apoi să alexiti tuți. Toți. Tora, tine ți aqui că si dit lecția asta. Este niheam paraxin că anda a îngrepsi și una carte cât ministeriat, nu a avut și apandizia, va lipsa să dar niheam să presiune pe Facebook, pe alte căiuri, ta să ți va ți lecții învăța și ți minduiere ai experiențe. Că la noi tută pe Facebook să lucrezi, dar oamenii nu sunt învățați. Sunt băgați pe lucru, ți nu lipsește să lucrezi. Ația la noi și ația avem și o mare problemă. Oamenii nu lipsește să băcoți, să năcoți și lucrezi. Ați amintesc că fapta asta de ți nu știu, nu că vrei să facă. Ați amintesc că nu știu, nu să chichisescu și nu hăbare de ceva și deci doar lucrezi acolo, îi dă să scrie în limba tine acolo și fețira latus ți nu lipsește să facă că și mulți dintre noi armâni tot în avern nu vas na ea, armâni him, români him, greți him, nu știu ce him, toți vărnu vor să câte noi ceva și nu putem să ținem ea armâni him și lipsește să toți să știu că him nu e armâni, nu him ceva altul și nu him testicați altă. Și ea să lăxie, ați pot zic că are oamenii nu lucrează lucru cum lipsește să lucreze, sunt plătiți de Și noi nu vas pestipsim de prota că nu este tot că omul va ți va rău sta, dar cum de să știi poate câte văroară sibă că va rău, ama câte văroară poate sibă că nu știi, că dare una latu, si ama pestipsesc cu că ți vrei să ne zici că e Guinness, andațiva nu ți se uidisește tu un act oficial, să dar ți va ta să o alexești. Așa, și dacă lucrății sunt ea ca noi armâni, ți avem una altă istorie, bună e să zburăm. Și nu zburăm mult toate lucrurile și cum noi ca armâni ne mutresc cu alanței, a lipsește să zicem. Așa este. Tine, cum vezi, tora, anul ți-a hurheaște, va să rămâni Skopje, va te duci altul iuva, ai vreo idee, ți va să adari, tu chirolul țigine? Doar anescu Skopje, zic că o să am te lucru, i-am sacați de istumesc țigine, de sportul, nu știu, eu mi duc bana, acolo să nu vărnu și de plan. Bine, astăzi mă duc Crușuva vărnățua, să ne am Skopje, soții să ne și peste ce că o să bună, știi, sănătate, știi, lucru este, cam altul am o sibă de cel ce trecut, cu cam harau și bună sănătate. Așa este. Avem nădea și să un an cam bun și să învățăm magini să ufilisim și rețelele sociale, că spare că câte văroară mai multe poți să dari tu locul ăsta cam public, tu rețelele sociale, decât tu andamași zburăști cu un om, cu doi, spare că mai multe poți să dari așa. Da licheš multu, cam multu și lipsește multă bună și voi să faceți isturie terminame.
Că mi gândesc că cam oameni pot să vedă și zici cam lișoră este. Și tu că atora pe Facebook poate de ți dos nu trebuie de ți dos altă mărești. Și este un lucru mult bun că tu e testa avem puterea să him de aduna că nu him tu ediul că se bătu, ediul crat, ediul continentul. Este un lucru mult bun cu hăire și lipsește să știm să filisim ghini că poate să ne ajută. Vreau să te întreb pe tine pe partea cu limba armânească te ajută, că voi știu că aveți la televizie, aveți emisii pe armânești. Ți te ajută mai mult tu? Emisiile, ceasurile de la sculii, lucrurile a tău personal că divisiși? Acasă, de casă, mai mult de mail, de casă de părinți, de Maia, de patru, de altă Maia. Cunoști, n-ai cam, mult e bună să avem și limba armânească, că și televizie armânească, că putem pe redacție ne adunam căniți, ne adunam armânii. Mi cunosc cu ne flash tot și armâni. Bună e să zburăm armânește și cu cam tineri. Nu seamă cu căuși să fac mine crușul mă bete pe armânește, dar și cu cam tineri. Și asta era mult bună ținită redacția și să ne aduna toți cam tineri, cam că diniți și să ne învățăm un colantul. Și pot zic că de lihe mult ni lișură cu acest culiet era Vera, ca Vera ți-o crușua. Și să înveți azi Iosescu, să scriu ceva, și ați e bună să știu, nu înseamnă zborul, nu că nu ne lipsește mult scriarea permanentă, cu care o să fac mă betă, am ea bună să știu, ți tu. Să învățăm că avem și a noastră scriare, să nu scriem cam alt. Așa este. E mult gine, anda ai mai multe, să zicem, mai multe căiuri ca să înveți limba. Că ai acasă, la televizie, pe internet, anda ai multi, așa este mai gine. Pistipsescu că și fușanda învățași tuti alanti limbic saniți, știi, nu? Anda învățași spaniolă, pistipsescu că și a cât și zghivsești, nu? Îi smutrești Cu filme. scolie, cu smutrescu, filmul, în altă și să înveță limba de lihe. Și ghineți nu avem ațe redacție, și ghine veți le bagă toră și pe Facebook, toate emisiile, tot în și mi strigă tu redacție, să facem o bete, da, știți, să ne permanește, să ne facem, să ne greșim limba, ți dăte. Și ghineți toră veți că le bagă și că, și voi puteți să învețați și noi, și noi, voi, și ce bună este să ne ligăm, dicem. Așa este, și zburam nintis acurhim obeta că este gini anda armâni zburăscu și cu alți armâni ținu sunt tu că se bălua lor, tațea că zburăm niham cu altul accentul, îi zburăm niham cu alții zboară și este gini să ne știm, să ne avzăm un pe altul și să vedem cum asună limba zburâtă de altă cumată de armâni, altă cumată de armânami. Ajută mult. Ajută cum nu delicat. Tora naprugem de BTC-ta amobetiei și noi de aradă anda BTC avem trei întrebări scurti. Prota este desi ai vă zbor armânescu țițari hari n-ai mai multă. Zbor armânescu, vărnu. Nu, și mine tot îmi zic că vrere, ca fi limba asta n-ai mușat un zbor. Zici, n-ai că mă fiță chef în față. Când o delichem că este n-ai, deci ți mușat. Și după. Așa este, mult mușat zborul. Desi ai tora vără măcare armânească țițari hari multă. Pită de crușoa. Pită, n-ai mult cu prașmă, nu și o ței cu curcubetă, o mult, pită de maia, dar n-ai bună. Că n-ai mai mult chef în față pită. Și tora desi ai vără cântic armânescu țițari hari n-ai mai multă. Cântec mire tot na cănică crușuva noastră tenira, că te crușuva e cântec, nu și ațel cântec mira tot na ea, te crușuva cântec asta. Voi și munte înalt. Ația de Macedonia cântec. Poate uștiți, nu știu. Mas nu oră pe YouTube, puteți văzut mult mușat. Așa este, e mult mușat cânticul și cum zicești, mai este și YouTube altă cale, câtă cântiți și câtă limbă pentru Sony.
Teano Haristoti Timobeti, că să lua și Ahantu Chiros să zburăște cu noi și mi hrsesc mult că vidzui Yamaginish cum este partea de ilustrații, partea grafică. Este un zânate ținu știam mult gini cum este dinăuntru și mi hrsesc maxus că vidzui mira chiar tati Crușova. Un zi sper să am nădia să ajunguș mini Crușova, ca știi. Ами кравцаш мине один Крушева ще цел Кирош, возведем до тута цевем шкармања драта Крушева, цевем маласата, та историја арманеска шакоца аре мулту маре парте, шпота дали ке најмулту маноиту Македонија коца најмулту потез до Кјаска. Așa este. Tora, care ați vrei să le ziți un zbor tu Sony a mutritorilor? Încline ciunci, care toții și ți tuți dar, si mutrira, și zic să zburăm armanești, ați altă limba năchiară, așa asta bucurie, cât putem să zburăm și zburați și femeilor, țicără nore eu să zburască, să șcibă. Cam altă, când știu dau limbe, dau trei, cam limbe, și să nu greșim, să nu chirem armândii. Lipsește să dunăm, cam schimb, avem tora Facebook, avem internet, putem cam să învățăm un talent. Așa este. Și mindoarea ta diționea este mai bună să învățăm să zburăm și să avem mai mult dit optimismul la tău și livrarea ta cât să văși câtă lumea armânească. Așa că Haristonica noară, Haristoșa mutritorilor a noștri și vă vedem nica noară cu altul oaspi stămânați inii. Nu s-a rămșată.